cerchi ardite, pallido culoare, brățișa pustiular, spisoare, ochii paprinți, cu haine strânțuite, prin spinii frânți de vânt și de copite, prin nori de praf, prin mirosul de pleacă, gonia porcarii slujba să-și facă. Dar dintre toți, mai copleșit de chin, era un tânăr, un sărman străin, plecat de la părinți cu averea în brâu. El o pierduse în cârciun și în desfrâu. O risipise pungă după pungă, crezând că mii de ani o să-i ajungă. Și acum, în zdrențe, muribund aproape, el nu avea pe nimeni să-l scape. Doar Maria, cu împărăției sumbră, de taină, de tăcere și de umbră. În zare, pe sub crengi de eucalipt, venea o caravană din Egipt. Un negustor bătrân, rămas de rânduri, mergea lângă cămila lui pe gânduri. Porcarul îl privea și, dintr-o dată, pornind spre el și prin așița turbată. Ai milă, domnul meu, un strop de apă, sunt istovit și nimeni nu mă scapă. Poate și dumneata ai un fecior. Și se opri bătrânul negustor. Iar tânărul, cu ruptele veșminte, se prăbuși în culberea fierbinte. Bătrânul scoase dintr-un snop de sulț într-o carafă apă din burduf. Apoi veni, se aplică în țărână, se-ntoarcă pe flăcău în sus cu o mână. Îl răsuci, dar el părea că-i mort. Privi bătrânul straniu său port. Un strai de strențe care, altădată, puseseră o mantie bogată, pe umeri, după semne ce numit, purtase lanț de aur sau argint. Iar fața lui, dar cum, e cu putință, cu un freamăt în întreaga lui ființă, bătrânul se uită crezând că-i vis, iar ochii celuptenuri s-au deschis. De necrezut, pe Dumnezeul viu, văd bine ori visez, dar eu te știu, nu mă înșală ochiul meu bătrân. Tu ești un fiu al marelui stăpân, din plan cel înalt, stăpân puternic și înțelept. Cum eu, sărmane mernic, n-am cunoscut pe nimeni niciodată. Și când sub soare ai cui spune tată, și când e fără seamă în tatăl tău, cum poți să fii cu viața ta călău? Te știi cum te dorește, cum îl doare. De ce să mori când poți să-i ceri iertare? De ce să privegești cu turmele de porci când poți în fericire să te întorci? Dar hai, dă-mi brațul, tatăl tău te așteaptă, ascultă-mi dar povața înțeleaptă, ridică-te și hai cu mine! Nu! Sări flăcăul brusc și dispăru în tufișuri dincolo de turmă. Întoarce-te, mai auzit din urmă, întoarce-te, cât nu e prea târziu. Și glasul tot mai răsuna în pustiu, când undeva, ca o ciudată veste, se auzi noianul printre creste. Acea împărăție veșnic sumbră, de taină, de tăcere și de umbră. Porcarul, alungit printre șopârle, privea cum valul spumegația zvârle, lovind mereu un lestez de jăratic, nostenit, clocotitor, sălbatic, ca în ziduri de cetăți o catapultă. Acum, aproape închise, el asculta și-n freamătul ciudat, ca un descântec, el deslușește un hohot și un cântec, cel cântec în joc de spune mercolacii. Nici roșcove nu ai, cum au bodacii. Aruncă-te, aici avem toate. Și râd și cânta apele înspumate. Dar parcă i-ar aude pe bătrân. Tu ești un fiu al marelui stăpân. E poate vântul, dar din nou deodată
Și când sub soare ecu-i spune tată, zadarnic, am căzut prea mult, prea rău. Și când e fără seamă-n tatăl tău, zadarnic, se târâcă dărătoare. De ce să mori când pot să-ți cer iertare? Zadarnic, sunt pierdut, aici rămân. Tu ești un fiu al marelui stăpân. Privind jos și mintea lui nătângă, se fioră și începu să plângă. Tu ești un fiu, zadarnice cuvinte, mai pot eu spune cuiva, părinte, puternic, înălțat și înțelept, pe celălalt frate ține acum la piept. În jurul său ispravnici și agați, slujesc cu drag și adormi strulați. Se ridică pe stânci, pe neașteptate, aruncă de aici, având toate. Privi spre cer și auzi deodată un hohot depărtat de plâns. Și iată, simțim piept o undă neînțeleasă și izbucni, mă întorc la el acasă. Mă duc să-i spun deoparte într-un ungher că am greșit față de el, față de cer. Că am fost nebun, nesocotit, neghiob și am să-l rog să mă primească rob. Pe drumul dintre lani și vezi, dintre câmpii cu turme și cirezi, sub zări de cristaline transparențe, venea plângând un tinerel în zdrențe. Venea privind în jurul său mirat că toate le-a știut și le-a uitat. Cărări și plaiuri, margini de zăvoi, îi se păreau acum atât de noi, măsrim și rodii, gata să înflorească și sus, acolo, casa părintească. Și inima începea cum să-i bată. Dar uite, drept în fața lui deodată, aleargă tata, către el aleargă. Ah, pieptul parcă-i gata să se spargă. Copilul meu, și s-au cuprins acum, s-au sărutat și-au plâns acolo în drum. Sunt vinovat față de cer, față de tine. Aduce-ți iute haina curbine. Să-ți fiu copil, acum nu se mai poate. Puneți-i un inel cu nestemate. Chiar să-mi fiu sluga ta, e un har prea mare. Tăiați vițelul cel de sărbătoare. Primește-mă, ca rog, de acum înainte. Aduceți cea mai bună încălțăminte. Cum, tată, pot să cred că m-ai iertat? Ai fost pierdut și iarăși te-am aflat. Ai fost pierdut și iarăși te-am aflat. Prietene, aleargă-n zări, aleargă. Sunt multe bucurii în lumea largă, dar când le guști pe toate, rând pe rând, rămâi mai însetat și mai flămând. Ferice de acela ce în ceasul greu își amintește că există Dumnezeu. Dar mai ferice de acela ce deodată a înțeles că Dumnezeu e Tată. Amin.